Hrănirea castraveților cu infuzie de pâine este o alternativă excelentă la îngrășământul cu drojdie și chiar mai bun. Pâinea conține drojdie, care ajută cultura de castraveți să crească intens rădăcinile și frunzele. Îngrășământul cu pâine pentru castraveți are multe avantaje. Fructele se fac mult mai repede și grădinarii recoltează o recoltă timpurie. Numărul mungurilor crește, alții noi cresc în mod constant, numărul florilor sterpe este mult redus, castraveții sunt crescuți uniform și nu au goluri. Plantele slăbite de castraveți sau subțiri devin mai puternice. Îngrășământul cu pâine este mai bun decât îngrășământul cu drojdie, deoarece conține pe lângă drojdie microelemente utile, carbohidrați și proteine necesare dezvoltării castraveților. Se strâng resturile de pâine, inclusiv crusta, care este foarte bună. Pâinea de secară, pâinea neagră, este mult mai bună, fermentează mai repede. Pâinea se taie sau se rupe în bucăți mai mici, se acoperă cu apă. La o jumătate de kilogram de pâine uscată se folosesc 5 litri de apă, iar apoi se pune un capac deasupra. Se lasă la fermentat aproximativ 7 zile în condiții de căldură. Infuzia fermentează mai repede, probabil la 5 zile. Vă puteți da seama că soluția este gata când formează spumă la suprafață. Când spuma a încetat să mai apară, atunci fermentația s-a încheiat. După cele 7 zile, pâinea se îndepărtează, se recomandă strecurarea îngrășământului, iar apoi lichidul este diluat cu apă, turnând 10 părți de apă și o parte de îngrășământ. Cu această soluție se udă castraveții. Se poate folosi și la roșii.